Salutare dragilor, eu sunt Niculina și bine ați venit la mine. Astăzi vom pregăti împreună un desert bun și absolut delicios. Pregătim un tort cu mere, cu blat și cremă cu ricota și iaurt. Pentru blat ne trebuie 200 de grame de făină, 2 mere dulci și parfumate, 100 de grame de zahăr, 2 ouă, 80 de ml de lapte călduț, 100 de ml de ulei, 8 grame praf de copt, 2 grame de sare și o jumătate de esență de rom. Pentru cremă, 3 ouă, 150 de grame de iaurt grecesc, 250 de grame de ricota, o jumătate de lingurițe de scorțișoară, 3 linguri de zahăr, 6 linguri de amidon și un măr. Începem cu blatul, aducem bolul cu făina, cu o strecurătoare, cernem praful de copt și sarea, cu un tel amestecăm bine prafurile și le dăm deoparte. Într-un bol mai mare desfacem ouăle, le mixăm până își schimbă puțin culoarea, adăugăm zahărul în 2 ture. Continuăm să mixăm până când crește în volum și se albește la culoare. Punem 100 de ml de ulei în fir, mixând la viteză mică. Punem și 80 de ml de lapte călduț, mixând la aceeași viteză mică. Adăugăm toate prafurile, amestecând la început cu mixerul închis, apoi îl deschidem la viteză mică. Continuăm până obținem un aluat fin și omogen. Aducem merele, spălate și uscate, le tăiem în jumătate, apoi fiecare bucată o dăm în 2. Scoatem cotorul de pe fiecare bucată, le tăiem în cubulețe foarte mici. Le turnăm în compoziția formată, punem și jumătate de fiolă de rom, amestecăm cu paleta până se încorporează uniform în aluat. Aducem o tavă de 23 de cm, pe care o ungem cu ulei. Punem hârtie de copt pe fundul tăvii și turnăm compoziția cu mere pe care am făcut-o. O nivelăm ușor cu paleta pe deasupra, o batem de 2-3 ori de masă și o dăm în cuptorul static preîncălzit la 180 de grade pentru 25 de minute. Pentru cremă, într-un bol, rupem 3 ouă, le mixăm, având răbdare până crește în volum. Punem zahărul în 2 ture și continuăm să mixăm până se albește. Cernem cele 6 linguri de amidon, aproximativ 100 de grame. Punem 150 de grame de iaurt, 250 de grame de ricota. Amestecăm la început cu mixerul închis, apoi îl deschidem la viteză mică, continuând cam 1 minut până se amestecă bine toate ingredientele. Trebuie să avem o cremă ca o smântână mai groasă, dar care curge. Mărul îl spălăm și îl tăiem feliuțe foarte subțiri. Pe fund sau în mână, depinde de voi, cum vi se pare mai simplu.
Cele 25 de minute de stat în cuptor au trecut, scoatem tava și o lăsăm 3-4 minute pe masă pentru a se răcori puțin. Cu un cuțit desfacem ușor marginea, desfacem puțin tava și punem hârtie de copt pe margini. Închidem tava și răsturnăm crema pregătită. Cu o lingură o nivelăm ușor pe deasupra. Așezăm feliile de mere una lângă alta, începând de pe margini spre interior, până le terminăm pe toate. Cu o furculiță împingem feliile de mere puțin în cremă. Presăm scorțișoară peste feliile de mere și băgăm din nou la cuptor pentru 30-35 de minute. Facem testul cu scobitoarea și, desigur, până când are o culoare frumoasă pe deasupra, lăsăm tava până se răcorește în cuptor, cu portița deschisă. Eu am băgat o lingură de lemn pentru a ține portița întredeschisă. Nu o desfacem din tavă până când nu s-a răcit complet, o scoatem din tavă, scoatem și hârtia și o putem servi. O tăiem cu un cuțit cu dinți mici, care taie foarte bine. Nu apăsăm pe prăjitură. Trebuie să o tăiem ca și fierăstrăul, înainte și înapoi, fără să presăm. Arată atât de bine și este atât de gustoasă și parfumată. Vă recomand cu mare drag. Dacă ești pentru prima dată aici, nu uita să te abonezi la canal. Așa pregătim împreună și alte rețete. Este un desert atât de bun încât garantat rămâneți încântați. Vă mulțumesc și vă aștept la următorul deliciu pregătit cu mare drag pentru voi. La revedere!